Yo, salutare, salutare! Este vremea pentru un nou skate vlog. Mergem la campionatul mondial de freestyle skateboarding Brandenburg World Freestyle 2024 într-o nouă formulă. De data aceasta mai puțin tăi pentru că sunt examene, Bacu, Dani nu poate să vină, Andrei nu poate să vină, Soare nu poate să vină. Nu e problemă, tot ne vom distra. Haideți să vă arăt formula, l-avem aici, bineînțeles. Every time, everywhere. Mateo Dumitrache, Lolex, Carmen, Bianca este în mașină. L-avem pentru prima oară pe Mirciulică de la Skate School, învață din mers. Mare iubitor de street skateboarding și freestyle skateboarding, the real Slim Shady over here. Și bineînțeles pe tatăl acestuia, pe Ștefan. Yeah, boy! Deci o să iasă haos, haos, eu zic că o să iasă cum trebuie, ca la carte vom sta la cort. Am luat proiectorul să fie șmecherie. Deci eu zic că o să fie cea mai tare chestie. Ia uite, ce cameră și-a luat și Mateo. Handycam, old school baby. Știți ceva? O să fie destul de obositor și drumul ăsta. Așa că haideți să ne auzim direct din Brandenburg. Ce zici de treaba asta? Bam! Direct din Brandenburg am ajuns. Este dimineață, ne-am așezat corturile. Și urmează prima zi de contest. Astăzi este joi, astăzi vom avea parte de niște best trick, best spin, ceremonia pentru Mickey and Phil. Și ce surprize o să ne mai pregătească. Dar, între timp, înainte să-i dăm drumul la acest vlog, să văd ce mai pot să filmez, că majoritatea dintre noi dorm aici în corturi, încă nu s-au trezit toți. Haideți să vă arăt view-ul cu drona, să vedeți cum arată zona de camping. Ia uitați, fiți atenți! Suntem la intrare, la înregistrare. Așteptăm să vină și restul, dar am vrut să vin mai devreme să văd care e treaba și cred că o să mă și înregistrez dacă toți sunt aici. Și haideți să vedem care este treaba. Cei care vin invitați prieteni pe lângă skater trebuie să plătească o taxă de 38 de euro pe toate cele 4 zile. Și acum e Mateo. Ce tricou ți-a luat, XL? Si, certo. Certo. Ok, deci ne-am înregistrat câțiva dintre noi, trebuie să vină și restul. Haideți să explicăm ce am primit aici în goodie bag. Deci, hai să începem cu tricoul de anul acesta. Tricoul de anul acesta este o comemorare, nu? Da. Pentru Phil și Mickey, care săracii au murit la 2 săptămâni după Euro Freestyle-ul de anul trecut în Grecia, în inundațiile acelea oribile. Așa că este extraordinar că au reușit să facă chestia asta, să-i pună și pe tricou și eu zic că este ceva extraordinar ce au făcut. Și în goodie bag avem, ia poți să l-ai deja scos pe al tău. Goodie bag-ul are ce are? Rock and Roll, World Freestyle, Rock and Roll și ai un termos, cred că e ăsta? Ai termos. Protecție de cort. Protecție, ceva fâșii, ceva stickere. Și cam asta ar fi, da. Bineînțeles, avem și cazarea, știți deja, gratuită la corturi. Și astea sunt. Asta a fost înscrierea. Și acum hai să mergem la corturi, să-i luăm și pe ceilalți să facă înscrierea. Să facem după aia un tur pe aici să vedem despre ce este vorba. Okay, so I want to film this moment right here because my friend Lucas, we first met in 2012 in Paderborn back in the days. And we talked a little bit a couple of months ago. He started freestyling again and he posted a photo on Instagram with this board. Now, let me tell you a little bit of a history with this board. Back in when I started competing internationally, this board was everywhere. I took it for granted. I didn't care that much. I thought it was some brand company that was selling this board everywhere, right? But the fact is, Yo-Yo told me there was a freestyle skater from the 80s named Kali. And he turned pro, I think, in the early 90s, made a pro model with this board, was his pro model. And of course, everyone knows that in the early 90s, freestyle and vert died. So they had hundreds of them, I think, a store somewhere, and they forgot about them.
and someone found them many years in 2007, 8, 9, I don't know when. They found it and they put it for sale for super cheap because they were old, of course. Yeah. But I took it for granted back then. I didn't care that much. I didn't know the history back then. But now, after I learned the history and I saw the picture, I said, can I have one? Because he had like 3 of them. Yeah. And he gave me one, and I will give him, thank you so much for this. This is a piece of history. We go on my wall. It will go on my wall, and now you have to choose one from my Pro model to go on your wall. I have 2 of them. Just choose one that you like. This. That's yours. Amazing. And Thank you so much. check this out. Lucas even brought me this. How cool is that? It's Rodney Mullen from Pau Peralta, like a toy. Thank you so much, Lucas. No problem. Oh my God. So yeah, I really wanted to have this like a memory, this part right here, because like I said, I cannot believe I'm holding this in my hands again. And I had one, a red one, used a little bit from Robert Wagner, and I made a contest in 2013 or 14. I gave it as a prize for the kids that started freestyling in Romania back then. But yeah, seeing this just brings me back so many memories. It's just crazy. Yeah, man. Yeah, it's good to be back. You know, it's good to be back. It's very good to be back. Good vibes. Thank you so much for filming, Paolo. Ok, bun, acum că ne-am relaxat puțin la corturi și am terminat tot ce aveam de terminat cu înscrisul și toate cele, haideți să vă arăt un mic tur, dacă o să cuprind tot în turul ăsta. Deci avem aici camping site-ul. Încă nu au deschis 100%, să vedem dacă putem să intrăm, dacă ne lasă. Dar pe acolo este intrarea, unde ne-am făcut și înregistrarea. Asta să urc un pic mai sus aici. Acolo înregistrarea. Și entry. Se intră pe aici. Hai să vedem ce avem. Momentan nu-mi dau seama ce este aici. Probabil o să fie ceva să mănânci, să bei. N-am înțeles, dar... Nu știm Mircea, ce domnul este. Ștefan, pardon. Da, deci nu știm ce este aici, dar precis e ceva, cred că un sistem de filtrare. Noi am băut nefiltrată, dar... Acolo probabil ceva de mâncare. Vino încoasă, vino încoasă. Hai, ce vrei să-mi arăți? Deci, acolo o să avem slushy. Aici Slushy? nu avem înghețată, dar slushy-uri când e cald putem să le luăm de aici. Și aici se pregătește un chili con carne, după cum vedeți. Ah, nice. Deci, băi, nu faci. Slim Băi, Shady, uite Slim ce-ai Shady. făcut, mă. Băi, Așa. Hai să vedem și mini rampa. Aici avem toaletele, apropo, acolo sunt toaletele, băile și toate cele. da? Dar nu cred că a fost bine calculat mini-rampul. Nu a N-a fost? fost bine Hai să vedem. calculat. Cum n-a fost bine calculat? Ia să Nu, adică poți să pompezi în el. Poți să pompezi în el, doar că e stip. Poți să pompezi în el, dar e foarte abrupt. And we have our favorite DJ right here. Avem un proiector acolo? Da. Hai. Așa. Eu la mini-ramp. Deci Eu- care? Eu m-am dat pe ăsta. Poți să pompezi la perfecțiune pe ăsta, doar că copingul, nu știu cum l-au pus aici, pare Da, un văd pic un- ciudat. Da, are un pic de spațiu aici. Dar nu contează, asta e irelevant, te faci în tricuri tot cu ușurință. Deci când Doar ne că e cam construim noi stip, au făcut-o mini-ramp-ul, așa, foarte stip. o să Dar a fim fost atenți calculat aici, pompajul. Mhm. Au calculat pompajul, adică poate trebuia să fie atât de stip ca să poată să se pompeze bine și să o care peste tot, să fie mică și să pompezi bine. Mhm. Da, l-am văzut pe ăla, l-au avut și în 2019, 2020, 2021. Super tare. Hai că păstrăm ce e mai bun pentru sfârșit, arena. Original camper. Pe bune. Da, Astea. pump-track-ul Ah. este pump-track-ul original, prefabul, acela original, modelul ăla special. Graffiti-ul. E frumos, l-au pictat frumos și e efectiv prefabul original de pump-track. Sunt așa trei, astea pe urmă e o de-aia mai mică, pe urmă încă un bump și o de-aia mare. Vreau să mă bag și eu, asta m-am dat în viața mea în așa ceva, sincer. Da, deci fix ăsta e pattern-ul perfect. Ia, uite track-ul ăsta, vreau să-l prind. Ia uite-l, old school, American style, America, let me see. E super nice, super nice.
Yeah. Ford. Sport custom. E chiar tare, e chiar tare. Hai să mergem la arena acum. Ok, enough for that. Hai Let's să check vedem out arena the acum, arena. că asta ne interesează. Vrem să vedem cireașa de pe tort, să vedem cum arată Dar trecem și pe la Freestyle skate shop. Arena. Și e la skate shop al lui Gunther Moculis, legenda Gunther Deci, Moculis. luăm nanocubicele? Nu știu dacă are nanocubicele, dar haideți să vă fac cunoștință cu legenda. This is Gunther Moculis, Mircea. Hello. Oh, a present for him? This is the legend Gunther Moculis from the 80s. He was there competing against Rodney Mullen, and Tony Hawk was there in the 80s competing in the same competitions and stuff like that. Is this you? So, oh, thank you so much. Is this you? Yes, he made all these books. He made all these books, and this is him in the background. So yeah, he's 62 years old. Yeah, still competing at the pro division in freestyle. Don't make him older than he is. Tricks for kids, right? That's what it means. Toate cărțile expuse, all the books exposed here. Ușor, Frontside. nu le îndoi. Frontside Flatland. This is Come next, yeah. legendary cover. Trick for kids. Trick for kids. Chiar dacă depășește abilitățile inginerului, avem aici niște mici chestii de aprofundat și cine știe, mai încolo o dăm mai departe. Da. Și mai e acolo încă una, nu? Și mai am freestyle, Două încă. care este part 1 și avem și part 2, da? Ok. Acum, haideți să vedem arena de freestyle, să vă prezint arena de freestyle care se uită spre acest lac superb. Aceasta este arena de freestyle. A? Ce ziceți? Au pus ceva pe ea, în caz că plouă. Altceva. Ce zici, domnul, de arena? Hai să ne urcăm să vedem mai bine de sus. Skateboarding. Wow! Eh? Cum e? Cum se vede de aici? Altă viață. O să fie ceva. Uite acolo. World Freestyle Skateboarding Championship. Championships. Superb. Da, Ne-am oprit, acolo ne-am o să făcut. fie ceva, e pending. Sigur. Și mai e ceva acolo, dar nu știu ce Acolo o să e fie. clar, e un sport foarte periculos, e un cage acolo, se întâmplă ceva grav. Și aici probabil bere ceva. Mai mult ca sigur. Între Brazilia și Japonia. Ia uite-l, mă. Nu stăm rău. Frumusețe aici. Oh, i-au pus și greutate ca să stea acolo. Plus că avem iarăși șanse maxime că să câștigăm și europenele la fotbal. Așa. E ce trebuie. Cât a ecranul pe acolo, pe apă. Să nu zici că o să fim și pe ecran. Ba, eu cred că o să fim și pe acolo, că o să fie live streaming. Dacă ai prieteni să dăm live stream-ul să uite. Uite, și aici vă antrenați voi, vă faceți jumbușlucuri. Da, uite că au făcut o arenă mică, da, să te ții cald aici. Merge, îmi place așa. Mircea, tu ce zici? Că ceilalți neapărat nu au apucat să vadă suprafața. Cum ți se pare? Te-ai uitat, ai atins-o un pic, ai pus mâna pe ea? Cum ți se pare? În caz că pică cineva și alunecă pe aici, sunt șanse să facă așa. Ia, nu te urca pe ea momentan ca să nu zică cineva ceva. Cum ți se pare așa? Șmecher. Acum, ce mai vreau să fac, la ce să mai dau check-out, e rampa aceea de sărit în lac. O să vedem și pe aia în curând. Hai la Gunther. So check this out. Slatina Skate Open t-shirt on Eric's back right there because he was there present in Slatina. This is great to see. And now we're going back to the tents again. Wait a couple of minutes, maybe half an hour before they open up officially the doors and we can all go inside like crazy cows on fields of grass. Yeah, like let out first time of the year from the stable. Yeah. Oh my God. I think
Mamă, dar leg jump-ul ar fi oftit ca pe stil skateri când au venit. Leg jump-ul trebuie pus în ultima zi că strici placa, nu? Că pică în apă. Duminică, sâmbătă. Duminică, sâmbătă, furtună, chestii. Yo, ia ghiciți voi ce urmează acum, ca o adevărată tradiție, împărțirea tricourilor de echipă. Iar de data aceasta avem o mare surpriză, pentru că tricourile de echipă pentru campionatul mondial au fost făcute de cei de la Crack Brand în collab cu Slatina Skate Club și o să fie exact ceea ce trebuie. Abia aștept să vă arăt. Ștefan, poți tu, te rog frumos, să filmezi? Da. Do me the honor. Ok. Începem cu primul tricou, să nu se vadă degetele aici, așa. Începem cu primul tricou, hai să vedem, cu Lolex. Ia uitați, Lolex, tu ești primul. Haideți să vă arăt mai întâi și tricou. Ia uitați cum arată. Crack Brand, învață din mers Slatina Skate Club. Dăm și un așa. Crack Brand. Yep. Și materialul, deci materialul e exact ceea ce trebuie. Credeți-mă, transpiri, se usucă repede, este elastic. This is yours. Mulțumesc. Primul tricou. O onoare. Adevărat tricou de mondiale. Cum să zic, turnat pe mine. Turnat pe Imediat el. mă schimb și vedem. Următorul. Domnul Mateo Dumitrache. Avem un XL pentru domnul Mateo Dumitrache. Mersi, Marius. Cu plăcere. Următorul o să fie pentru Monica, dar Monica nu este aici. Monica, ți-l dăm, în curând ți-l dăm, Monica. Îi pun aici frumos pentru tine. Așa. Avem aici un L care s-ar putea să fie... ăsta e al meu, da, ăsta este al meu. Mulțumesc. Așa, îl pun aici al meu. Un M pentru Bianca. Ia uite, Bianca, am și pentru tine un M. Toată lumea trebuie să primească un tricou. Oh, Carmen, avem un S pentru Carmen. Ia uite, Carmen, frumos. Așa. Nu l-am uitat nici pe Mircea, The Real Slim Shady, care pentru prima oară la o competiție internațională de freestyle skateboarding și vreau să participe acum și am făcut tricou! Asta este! Și bineînțeles, for the father, nu trebuie să-l uităm și pe tatăl lui Mircea, Ștefan. Chiar dacă nu participi, nu se pune problema să nu fii și tu echipat, să reprezentăm. This is for you! Gata, asta a fost. Hai, echiparea, e prima zi, best tricks, dacă le purtăm azi sau în ultima zi. Eu zic că ar fi frumos să facem și azi purtarea, ca să facem și poza de grup, să scăpăm. E ce trebuie? Eu zic că e ce trebuie. E turnat pe mine. Exact ce trebuie. Hai să vedem cine se dă acolo. Pentru că nu au dat drumul încă la zonă, la arenă, la scenă, la tot ce e acolo și ăștia să dau în față la intrare. Ia să vedem. Care-i treaba? Și uite cât s-au strâns aici. There's so many. Ce nebunie e aici. A început să plouă. Deci pe Monica aici. N-am apucat să filmez că ne-am tricou, dar i-am dat deja tricoul Monicăi. Lumea încă se înscrie. Watch the car. It's fine. Oh! So what's happening is you're overstepping. Ok, s-au dat drumul la uși și acum o să înceapă ușor toate evenimentele. Am făcut deja prezentare oricum în zona asta, dar o să vă fac și vouă una live. Da.
Ok, deci ia uitați-vă la suprafață. Da, e un pic mai gustă, dar e lungă. E super ok. Deci au pus 2 bucăți groase de lemn și au dat cu un strat de vopsea ceva mai sticky, mai nu știu. Să vedem, n-am apucat să testez ca lumea, să văd dacă e gripi, dacă alunecă, dacă se comportă la fogo, la mai multe tricuri. Dar lumea arată să întâlne ok. Oh! Oh! N-a nimerit. Oh, ce m-a pleznit pe șale. Băi, deci nici n-a început și deja e full pe aici. Abia putem să ne mișcăm. O grămadă de lume. O grămadă de skater, de fapt, lumea încă n-a venit să privească. Guess who is here? It's Azam from Malaysia, going in my vlog again. Hey man, what's up? What's Good, up? I'm good. I'm pretty sure you're gonna make a vlog for yourself as well. Yeah, but my vlog is not as good as yours. No worries. Mine is trash. No, it's just the phone now. I'm just filming with the phone, you see? It's Yeah. nothing special. Yeah, but yeah. I'm probably gonna film you some stuff that you're gonna want to use in your vlog as well, so definitely. Sure. Okay, So how was the flight, man? Double angle. Double angle. Yo, my flight was 20 hours. Here's the thing, okay. Okay, I'm gonna speak in Malaysia time, yeah? So I wake up at Tuesday morning. So I work on Tuesday. So basically my flight is on Tuesday, the Tuesday night. Now I arrived here. When I arrived here in Malaysia time, it's already Wednesday night. So it means I wake up for 2 days straight. Oh So it's my like, God. How yeah, is the it's do you like the crazy. surface? How is the arena? Okay, here's the thing. So I've been to like several competitions now. Mostly it's in Japan and Germany. This is like Japan. So in Japan, this is some info for the viewers. In Japan, when they do freestyle contests in the shopping mall, what they do is they take plywood and then they tape it together. Yeah. So it's similar deal here, and honestly, I really like this kind of surface. I think they apply the special kind with of paint as well? paint, yeah. I'm not sure about the paint, but it's good. So I've been to the museum. I've been to last year at the open air theater, and this one is the best. It's my favorite. I like this kind of surface. Oh yeah, and the best part, after all this contest is over, Yes. Azam will come with us in Romania for a couple of days to enjoy Romania. Yeah, please. Ground zero. Yeah. Yeah, I'm man. gonna mess up things over there. We'll see. Oh my God, let's see how it goes. Yeah, it's gonna be a fun weekend. So Yeah, thank you. Thank you so no much. worries, man. Let's keep the vlog going. Is that mirror? No, it's a magnet. Oh, yeah.
Uita mai mult! I am counting with my heart. Oh, he waited till the end. 6,5. Scorpion! Salangă, frate! Cum îți spar capul! Is off. You guys want to see that one more time? These guys got some power to them. Look at that! All the way from Japan. Let's see it. Oh! Wow! From Japan. Oh, no! God, four of them. Come up and correct us. Oh, startet ganz hinten bei der Fläche mit einem soliden Handstand. Oh, look at that. Putting it back together. Folding it. Wo möchte er hin? Wow, look at that control. All the way across. Oh, He's just showing off. Geil. Oh. Jawbreaker maybe? TV stand. Oh! One of the elements that you'll see in tomorrow's runs. Check him out. Solid, solid. Great job. Ausfallleiste angereist, die werden super zum Handstand zu machen. Laufunterstützung! Los, haut an die Hände! That's all right. A 360 underflip. Opens the account nicely. Open the account. Ok, acum este best trick la Masters, a fost la Kids, Rookies, fete, Master urmează și la Pro. Cel care câștigă ia direct tichetul magic către finală. Deci se duce direct către finală. Carmen a dat 540, n-am apucat să filmez, dar oricum se ducea în finală, dar ca idee. Foarte tare, foarte tare. Nu prea am apucat să filmez cine știe ce. Nu prea am nici spate pe telefon. Dar încerc să mai filmez câteva cadre. Inochi Suzuki again. 720 Gazelle!
Iar acum vom merge la supermarket să ne luăm ceva de mâncare și să vedem ce o să mai întâmple în seara asta, pentru că it's a wrap. That was it. Asta a fost pentru ziua de astăzi. Movie night cu siguranță, deci azi a fost mai chill, best stick, best handstand, best spin. Chestii de genul ăsta. A fost chiar relaxing today, să ne acomodăm cu zona, cu suprafața, cu tot ce trebuie. A mers, chiar a fost ok. Vedem ce o să urmeze și mâine. Mâine începe nebunia. Hai că merg și eu. Ok, mergem și noi să luăm mâncare de la Reve? Cream că nu o să mai trebuie. Ok, hai să mergem. Okay, I'm sorry. Hey! And we have the Japanese guys with us. Mergem și cu japonezii să mergem până la magazin, că n-au și cum să se ducă, că n-au mașină. Duci și pe ei. Mă, ce faci? Hai, ce-i tricou? Este seară și am adus proiectorul să facem magie aici la camping. Ia uitați-vă ce nebunie. Și punem niște clipuri din anii 80 de freestyle. Așa da, atmosferă. O să vină lumea să strângă, să aducă scaunele. Oh yeah, it's going on. Yeah. It's movie night, man. It's movie night. Come on, grab your chairs. 88 Euroskate, Czechoslovakia. So many people came. He's the only pro female skater in the world.